Hei bună, eu sunt Andreea, iar astăzi vreau să vă arăt noul meu squishy. Acesta, care e foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Numai că... Da... Nu este deloc slow rising, dar cred că este cel mai frumos. Miroase a rai. Efectiv. E super tare și este cel mai mare squishy al meu, adică stați așa să vă arăt. Adică se vede că prințesa este mai mare decât ăsta, care a fost puțin timp cel mai mare, dar acum este prințesa. Super drăguță. Ei bine, acesta a fost squishy-ul meu. Dacă vă place cum arată, nu uitați să dați like și ne vedem data viitoare. Pa!